Salutare la toată lumea și bine v-am găsit la videoclipul zilnic din nou. Uh, O să continuăm cu seria de partide pierdute, o să fac un scurt intro mic. Uh, da, acum filmez și eu în timpul zilei, e mai ok și sper să mă țin așa constant. E foarte important să ții constant, chiar dacă filmez zilnic și postez zilnic, e important să iasă și ceva de calitate și decent. Așadar, am pus cronometru iarăși și o să fac videoclipul mai scurt și o să zic doar chestiile esențiale, nu mă lungesc aiurea și nu vă aglomerez cu prea multe prostii, rahaturi. Deși unora vă plac, mă rog, eu zic prostii că sunt cam dur cu mine, prostii și rahaturi. Sunt de fapt analize, comentarii în plus, dar când durează prea mult, e cam ineficient. Și mai vreau să mai zic o chestie, disclaimer, fiindcă arăt partidele mele pierdute, știți, prin deducție logică am jucat cu un adversar. Și mereu arăt adversar și prezint și numele și nu, adică nu prezint datele personale, doar numele uneori și nu empatizez chestia asta, nu țin să arăt poze cu adversarii mei, că nu e despre asta e vorba. Nu vreau, în primul rând, nu vreau să defăimez pe nimeni și nu defăimez, ba chiar m-aș defăima pe mine, că seria de partide pierdute arăt partidele mele pierdute și practic îi ridic în străchin pe ei, îi ridic în slăvi. Deci, în primul rând, nu vreau să jignesc pe nimeni, nu vreau să defăimez pe nimeni, nu despre asta e vorba, nu despre adversari, este vorba pur despre șah, ce învățăm din pierderi, din partide pierdute, cum trecem peste, cum ne întărim noi ca și caracter, ca și șahiști, cum avem armură, armură, na, ca în jocuri, în fine. Deci asta ar fi una și vreau să mai zic ceva. Dacă nu îmi vine așa pe moment, hai să trecem peste și nu vreau să mai zic nimic. Deci, de fapt, voiam să mai zic o chestie cu a fi constant și cred că e foarte important și să fii recunoscător, să fii mulțumitor și mulțumit cu ceea ce ai și să faci pași mici, da? Să nu faci marea cu sarea, că bă, vreau 1000 de videoclipuri sau 100 de minute de înregistrat. Bă, pași micuți, mai bine executat și făcut ok, 10 minute de calitate în fiecare zi și la o oră decentă, ca să nu-mi strice somnul, orele de masă care sunt foarte importante, acum le prioritizez la maxim ca să pot ca să fiu reglat, să știți, adică ca să funcționez și să nu am suișuri și coborâșuri. Nu mai vreau suișuri și coborâșuri, acum vreau perioadă de menținere și doar suișuri dacă s-ar putea și menținere și suișuri și menținere și suișuri dacă se poate. Mă refer la tot în viață, nu doar la așa. În fine, hai să trecem direct la seria de partide pierdute. Doar asta mi-am adus aminte și e important să zic mai bine la început decât la final. Dacă ești nou pe canal, dă-și tu un subscribe, ajută-l pe frățiorul tău. Uh, și dacă nu ești nou pe canal, dacă ești vechi și ai mai văzut și videoclipuri și îți place ceea ce fac, dacă sunt chestii de calitate, spune-le și prietenilor, dușmanilor, familiei și hai să creștem canalul și să creăm o comunitate, să vorbim și să ne ajutăm unii pe alții. Bun. Bun. Și o să las link în descriere cu provocarea de 6 săptămâni cu mine ca și antrenor și pe 15 decembrie o să aveți un webinar cu mine seara la ora 20:00. Deci faceți-vă timp pentru asta, planificați calendar și nu uitați. Așa, acum hai să fac imaginea mică și... Da. Deci contează și să prioritizezi YouTube-ul. Adică, mai mult făceam ca pe un hobby în ultimul timp, mai ales. În fine, hai să vedem ce partidă avem astăzi. Deci nu mai știu la cât am ajuns, la episodul 35 sau 36, cred că 35 ca număr. Și aici am comentat în engleză, i-am notat-o. Da, și o să am grijă de partida trecută. În primul rând voiam să mai zic că înainte să înregistrez, acum înainte să dau click, am făcut un mic test să văd dacă se aude eco. Nu știu de la ce s-a auzit ecou data trecută. Am făcut un mic test mai devreme și nu s-a auzit ecou deloc. O să investesc un pic în microfon și alte chestii, să văd de unde mi iau, nu știu cum se iau o pereche de căști sau un microfon separat, fără căști. Și să am și setup-ul mai ok, să fie mai ok, mai profesionist. Deci ce avem aici? Avem o partidă de acum 3 ani de zile, în 2022, potriva unui jucător puternic, chiar domnul cu titlul de maestru național, domnul Miron Ionel. Eu tot mă stresam înainte de partidă. Era turneu sub 2100. Observați cum am jucat în 2019 la sub 1800 sau sub 1700, la un turneu sub 1700, la sub 1900 și după aia am făcut trece la sub 2100. Și era runda a patra și am pierdut runda asta, logic că e seria de partide pierdute, a jucat și dânsul foarte bine, tot respectul și toată stima, așa că trebuie să le zic și ca să nu se facă ofense și să, în fine, oricum nu am mai zis la începutul videoclipului, nu țin să ofensez pe nimeni.
Ba mai mult se ridică în slăv, pentru că i-am pierdut partida. Așa. Și, bun, runda a patra, care era destul de importantă pentru turneu. Adică dacă nu o pierdeam, aveam șanse bune la primele top 3. Mi se pare că tot am luat un loc bunicel doar de consolare, cred că locul 5 sau ceva, locul 4, dar în fine. Hai să vedem despre ce e vorba. A fost un Grunfeld și cam așa s-a ajuns finalul. Dar aveam șanse să-l țin, dar am jucat foarte slab, foarte rău. Hai să vedem. Deci pion la D4 mi-a jucat dânsul, eu cal F6, da? Era perioada când începusem să joc Grunfeld și începusem să mă pregătesc. Așadar, pion la G6, în structură de Indiana Regelui, dar nu am jucat Indiana Regelui, probabil ar fi trebuit, probabil ar trebui, zic mereu asta și am mai zis-o în trecut, dar cred că pur și simplu motivul pentru care n-am jucat Indiana Regelui până acum la tablă, la partid de șah clasic și la partid de rapid sau blitz, poate doar cu jucători mai slab cotați. Acum n-am pus Elo, dar dânsul aici avea, cred că 2000, undeva la Elo la 2000 sau 1990, ceva de genul, între 1900 ceva și 2000 plus. Și eu aveam, cred că, nu mai știu dacă aveam și o 2000 sau 1900 și ceva. Deci era un jucător puternic, eu eram chiar nefavorit, din câte știu. Și, nu, adică, în general, prefer să joc ceva ce cunosc decât Indiana Regelui. Și cunosc Indiana Regelui, dar nu cunosc liniile moderne și toate subtilitățile și, adică, mai mult de a avea experiență în a juca practică. Cunosc, dacă îmi joacă cineva, știu să joc, de exemplu, Nebun E7, știu liniile rocada mică și E5, știu și linii cu, de exemplu, asta e linia principală, ori E5 direct, ori ca la 6 și după aia E5, ori calbe la D7 și după aia E5. Adică știu multe linii și toate subtilitățile, dar nu am experiență la tablă și contează, cred că e vorba și de asta că nu o menționează nimeni și nu am menționat eu prea mult, factorii care nu țin de șah, de experiența de la tablă, de exemplu, timp, nervi, emoții, cum reacționează adversarul, chestiile psihologice, cred că despre care unii oameni nu vorbesc și n-am vorbit nici eu prea mult și asta influențează decizia. Bă, joc D6, joc, ce fac? Joc D5, cum am jucat în partidă. Ce fac? Joc E6. Contează cum am dormit azi noapte, contează chestiile astea. În fine, am jucat pion la G6, că am zis că sunt mai bine pregătit și experiență și cursul lui Svidler. Și am jucat pion la D5. Eu sincer am fost mai impresionat decât dânsul, adică eu mă așteptam să-l surprind. Dar nu prea l-am surprins, pentru că dânsul era pregătit, adică pregătit nu că se pregătea, dar avea experiență de viață, avea experiență de partide și nu se lăsa ușor impresionat. Și a jucat nebun F4, cum am văzut partide în bază de date că mai avea, nebun G7, continuam natural și pion la E3. Nu știu dacă mă așteptam la pion la E3 direct sau tură la C1 și tură la C1 e mai este o mutare. Contează și ordinea de mutări. Și aici cred că joci rocada mică și pion la C5 sau ceva. Aici poate să-ți ia și pe C7 ulterior. Bătaie, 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 bătaie și bate pe C7, dar poți să bați pe A2. Poziții complicate. Sau mai poate să joace ca la F3. Mai poate să mai joace ca la F3 albul, iar cu poziții interesante. Nu e frică de ca la F3. Ba chiar mi-a fost mai mult frică de E3 și tură la C1, cum a jucat dânsul. Deci ca la F3 chiar... Bine, ține mai mult spre egalitate și nu prea îmi plac partidele care ies remiză. De exemplu, aici poți să faci rocada sau cred că poți să joci C5 direct, dar rocada poate să se ducă să-ți ia pionul, de exemplu asta, dar ar trebui să nu ai probleme prea mari. Ca la 6 mi se pare că recomandă și Twitter. În fine, n-am anotat prea mult aici și dată să am grijă și ce vă arăt, ce postez, ce anotez, pentru că eu înainte când le anotam și le scriam, erau pur și simplu partide jurnal, adică nu țineam să fac content pe YouTube, să le arăt cuiva, doar mie mi-arătam și puteam să scriu orice. Asta deja am făcut cu ultimul videoclip și ultima partidă. Dar nu sunt mândru de chestia asta. În fine, deci am jucat rocada mică după pion la E3, Zvitler, the true starting point of the bishop effort, asta în engleză. Da, deci liniile cu nebun F4, pion la E3, ok. În felul ăsta, forțele negrului, nu, în felul ăsta negrul forțează pe alb să pună calul pe F3 înainte să aleagă pion la C5 și de aceea să evite multă teorie. Practic am copiat mesajul lui Zvitler din cursul lui. La cal F3, pion la C5 și nu am probleme, nu mi-era frică. Dar a jucat turn C1 și nu mai știam, m-a păcălit dânsul și foarte mari felicitări și foarte bună treabă ce a făcut, pentru că
Aici eu am jucat pion la C5 și nebune 6 recomandă Zidler. Lui Zidler i-au plăcut pozițiile C5, pion la C6. Și eu n-am jucat așa și... nu i-au plăcut pozițiile. De fapt, cred că C5 recomandă și Zidler. Și zice nebune 6 lui Zidler nu i-au plăcut pozițiile pion la C6, pion la C6 ca să le recomande. Pentru că albul are spațiu, o să joace B4 A3, ține pionii solizi și joacă ca F3, păstrează un avantaj de spațiu foarte consistent. De exemplu, dacă joci B6, dar nu ești tu la mutare, albul e la mutare. De exemplu, ca F3, sau joacă B4 întâi, B6, n-am probleme cu mouse, trebuie să-mi fac curat și pe birou, mă scuzați. Și mi s-a blocat chessbase-ul, perfect. Perfect, ceva ce nu se putea mai bine de atâta, nu? O să dau pauză la videoclip și... Ok, am reușit să-l deblochez. Nu știu de ce am atâtea emoții și mă fierb pe mine. Deci pion la B6 și dacă joacă B4, A5, ai A3. Și chiar dacă probabil engine-ul a recomandat ceva și există chestii tactice, dacă ne imaginăm strategic, de exemplu, nu știu, calbe la D7, mă rog, există să captureze aici, ceea ce e cam neplăcut, dar vreau doar să empatizez că alb are un plus consistent. Albul are un plus consistent dacă nu faci nimic concret cu negru și are pur și simplu poziție strategică mult mai bună. Și de asta Zidler nu recomandă nebune 6, tocmai din cauza la C5. Deci, Zidler recomandă pion la C5 și am jucat așa și nebune 6. Practic, asta din câte mi-aduc aminte, astea erau recomandările lui Zidler. Nebune 6. Am dat un pion, am sacrificat un pion și îl invit să mai captureze încă un pion, dar după calea la D5, aici preiei inițiativa cu negru și deschizi poziția, ameninți să bați aici. Dacă bate, cred că poți să bați și cu dama. Dar cu nebunul e mai bine ca să ții damele. Ai presiune pe A2, ai presiune și pe B2 de la nebunul celălalt și ai și dama la A5 cu șah. Idei, tot felul de idei. Pe lângă cal C6 și poate idei de E5. Deci poziția e foarte dinamică și ai joc bun cu negru. Dar el m-a surprins cu damă B3, ceea ce este o greșeală la alb, în mod obiectiv, că am pus semnul de întrebare și în continuare engine-ul ar da așa și nu o să o supraanalizăm, că deja am înregistrat 13 minute, deci ca la 6 trebuia să joc, eu am greșit cu... Bine, nu e mare, maximă greșeală, o să pun doar inexactitate aici, pentru că mi-amintesc că valoarea poziției și cal C6 nu dădea mare chestie. Următoarea mutare e greșeală. Deci și cale 4 mai aveam, eu nu știam de mutarea cale 4 și aici, de exemplu, hai să vedem câteva variante. C la D5, nebunia la C3, B la C3, nebunia la D5, apăr pe B7 apropo, albul are pion în plus, dar cal B la D7 egal pe plus. Sau nebune 6. De ce nebune 6? Cal F3, damă D5, fac loc pentru damă și atac pe C5. Sau cal la D7, atac pe C5 și am oprit varianta aici, egal pe plus, iarăși și îmi recuperez pionul. La C4 cred că pot să joc nebun C6 și cal ia și nu văd cum își apără pionul. Ori calul ăsta bate. Și după, poziția care rezultă e regele în centru, o să facă rocada, o să se grăbească să facă rocada, dar are pionii un pic cam stricați și eu am piesele bine plasate. De asta îmi place Grunfeld. Dar trebuie să știi foarte multă teorie la Grunfeld, asta e minusul. Și la cale 4 ce alte variante mai are? Mai are dama aia la B7, cal B la D7, atac pionul, mă dezvolt, apărtura, pion la C6, foarte complicată varianta, nici măcar cal C5, dar cred că și cal C5 e bună, dama A5, ceea la D7 sacrific calul, calea la C3, vea la C3, nebunia la C3, rege 2, nebun G4, F3 și dama A2 șah cu minus plus. Vă vine să credeți așa ceva? Adică eu am dama de 2 la următoarea mutare pe scurt și câștig. De ce nu damă? Deci nu joc damă direct pentru că are rege F3 și aici e pierdut în toate variantele. Adică la rege D3 presupun că poți să joci nebun F5, nu? Sau de ea la C4 e și mai tare. Și la rege C4, bine, e extrem de complicată și trebuie să calculezi mult. De asta poate când ești mai adult sau mai în vârstă și vrei să câștigi, nu vrei să intri în toate prostiile astea, dar când ești tânăr, când ești puștan, îți asumi multe riscuri și ataci, pur și simplu ataci aici. Aici ce joci cu negru? Turn A de 8, wow, și bați aici pur și simplu și câștigi. Incredibil. Cine s-ar fi gândit că nu bat pionul cu șac și dau nebunul sau nu joc nebun F5 să permite 4?
Deci asta e cale 4 dama aia la B7 sau cal F3 dacă se dezvoltă, de ea la C4. Aici vă arăt și teorie. Și pentru cunoscători, pentru teoreticieni, cine vrea să învețe teorie. Deci cale 4, deci dama B3 este greșeală. Ai cale 4 și are trei variante. Are ori dama aia la B7, ori cea la D5 v-am arătat nebunia la C3 și asta și nebunia la D5 sau sau dama aia la B7 și v-am arătat cal B la D7, ok? Sau mai are cal F3 să se dezvolte unde bat de aia la C4, atac dama, dama aia la B7 mi-atacă tura, acum intermezzo, calea la C3, acum dacă mi-ia tura o să bat pe A2 probabil și stă rău, deci mi-ia calul, dar nu, dar de fapt la dama aia la 8 iarăși dama A5, minus plus. Bă, e incredibil cum, deși parcă pare că albul își apără regele și câștigă atâtea piese, totuși e pierdut, efectiv. E pierdut aici, adică la rege 2 presupun că dama A2. Și la rege de 1 presupun că turn de 8 și e GG. Iar la tură ia, dama ia, cal de 2 presupun că turn de 8, nu? Da, turn de 8. Black is clearly winning. Dar sunt mutări unice. Și trebuie să calculez mult. Deci dama 8 nu merge, trebuie să bată calul, bea la C3, cal de 7, nici dama A5, nici nimic, cal de 7 mai bună, atac aici, ameninț și dama A5, să le invit acolo, pion la C6, cal C5, cum ar trebui să joace dama B4. Dar C7, mi-atacă dama, cal ia, pion bate, scoate tură, o glumă de engine, și turn F la D8, și piesele sunt egale, surprinzători, pionii sunt egali, surprinzător, dar el are probleme cu dezvoltarea, adică trebuie să joace nebune 2 sau ceva, sau cal G5 să-mi dea haras, să-mi hărțuiască nebunul, că după nebune 5, de exemplu, are E4 și vrea să-mi ia aici, să mut nebunul și să-mi ia pe C4, dar presupun că am H6, mutare de salvare. Bă, vedeți cât de complicate sunt pozițiile în Grunfeld și nici nu se termină aici. Bătaie, bătaie, bătaie și atârnă aici, atârnă aici. De pionul de pe E7 nu prea îmi pasă, deci mă gândesc la turna C8. De ce nu-mi pasă de pe pionul de pe E7? Vă zic eu că nu poate să bată, cam turne 8 și leg nebunul și o să piardă o piesă, pentru că la D6, calea la D6. Și aici pierde o piesă. Foarte grea apărarea Grunfeld, de asta nu multă lume joacă. Pentru că trebuie să ai un curs de Zwittler și chiar și cu cursul de Zwittler observați că am pierdut partida. Hai că am înregistrat 18 minute, hai să nu mai fac atât de lung. Deci aici după cala 6, deci în loc de cale 4 mai ai și cala 6. Da, eu am jucat cal C6, o să vedeți cal C6, hai cala 6 și aici dama aia la B7 sau pion la C6. Hai să vedem un tip pion la C6. De ce pion la C6? Pentru că, da, e ciudat, că pot să bat de asemenea, dar aici are cea la D5, nu? Și nebunia la A6? Sau am calea la D5 și calea... Nu, aici black is better. Black is better pentru că am calea la C3 cu atac în damă, i-am luat piesa înapoi și nu poate să-mi ia aici pentru că am nebunul. Trebuie să plece din damă sau să joace nebun C4. E foarte complicată, dar presupun că la C6, de ea la C4 e și mai bună. De ea la C4, că la nebunia mai cal C5, bă, sunt niște variante atât de grele, iar după de la C4, dama aia la B7, cal C5, damă B4, damă B6, bătaie, bătaie și iarăși egal pe plus. Negru stă mai bine. De ce? Pentru că are piesele mai dezvoltate, avem pion în minus, dar putem să le recuperăm cu turn F la C8, de exemplu, și avem multă presiune pe pionii ăștia, de exemplu, cal E4 este o idee sau cal D5 chiar. Să deschidem nebunul ăsta, dragonul, și să atacăm pionii. Da? Dar odată ce nebunul e deschis, vrop, da? Frumos, foarte frumos. Deci cala 6 e mutare excelentă. Dacă bate dama aia la B7, de asta nu știu de ce, dar n-am văzut cala 6 sau nu știu, am văzut, nu am văzut, mi-era frică de ceva, nu știu dacă de dama A3, dar dama A3 e o mutare stupidă pentru că poți să bați pur și simplu pe C4. Nu știu, am văzut fantome, efectiv. Dar dama e la B7, greșeală, calea la C5 și acum la dama C7, cred că de asta mi-era frică de schimb de dame, pur și simplu bați și de ea la C4. Și aici pionii sunt egali, dar ăsta e mai înaintat. Dacă, de exemplu, joacă o mutare naturală de tip cal F3, turne la C8, văd, asta e o mutare umană pe care ar juca-o, dar aici ceva mai bun, joci cu tura asta. Nu mă întrebați de ce, poate cu tura cealaltă o să o pui aici, pe coloana deschisă. În fine, ai minus pe plus aici, plus 1 aproape cu negru. Deci, în fine. Da, eu ratat. N-am văzut cal la 6, fraier. Am jucat cal C6. Am zis calul stă mai bine aproape de centru.
dar nu m-a dus să iau pionul și aici a jucat cal F3. Am zis că plănuia la dama la B7 ca la 5, dar în același timp am zis că aici bătaie, bătaie și calea la C4, nu? Și poziția e aproximativ egală. Nu e ceva grozav neapărat la negru, că tot ai pion în minus, dar ai inițiativă. Deci nu înțeleg de ce am jucat așa să dau pionul pe B7. Mai plănuiam tura la C8. Poziție complicată, neclară, o să pun aici. Dar, da, la cala 5 am zis damă pe 4, de ea la C4. Altă variantă. Nu știu, deci cal C6 este o inexactitate. Complet poate să joace dama aia la B7 și white is slightly better. Plus pe egal o să pun. Deci cal F3 a jucat, mi-a dat niște șanse și acum dama A5, asta e greșeala, măcar de jucam cal A5. Nu știu ce mi-a fost frică. Am pus aici, am analizat partida, am anotat-o. Damă B4, de ea la C4 sau calea la C4. Era de asemenea de considerat, dar white is better, pur și simplu dama aia la B7, cred. Nu? White is slightly better, ok, plus pe egal. Da, în fine. Deci am analizat cal la 5, damă B4 și prima linie de ea la C4, turn de 1, cal C6, extrem de greu. Nu cred că găseam cal C6 la tablă. Sau găseam, pentru că n-am unde să plec din damă, că mi-a calul. Deci găseam cal C6, bătaie, bătaie, dar bă, e inuman să joci așa și să te aștepți să stai mai bine. Da. Oricum aici, white is slightly better. La final cu cal G5, de exemplu. Mă rog, așa, la repezeală. Și calea 5 mai aveam și pion la D4. Mai aveam și D4, mai aveam și cale 4. Bătaie, bătaie, dar n-am văzut. Cred că chestia asta nu am văzut. Dar nu intri în variantele astea. Pur și simplu joci. Poți să joci Grunfeldul și mai natural. Adică calea 6, cal C5. Mai natural. Adică dai pionul, dar bați pe C5 după aia. Am pus două semne de exclamare. Că o să pun și egalitate aici. Dacă nu joacă, trebuie să joace exact. Cred că C6 e cea mai bună. C6 e pentru egalitate. Și nu găsești ușor C6, îți garantez eu că nu găsești ușor pion la C6, uman vorbind. Mă rog, hai să vedem partida. Deci dama A5, de asemenea mai exista și D4 aici. Turn de 1, cal H5. Nu știu dacă, cred că Engine recomanda chestiile astea, cal H5, insane. Doar vreau să vă arăt cât de bogată e poziția asta, sacrificiu de damă. C2, să scoți și tu damă, să nu-ți oprească. Și aici White is clearly winning. Nu știu cu ce, nu cu asta, siguranță. Cu turn F ia, override, nebunia la F8. Sper că nu se aude eco. Mamă, dacă se aude eco și eu înregistrez 23 de minute aiurea, măcar nu mai fac 50 de minute. Vreau să aflu adevărul poziției, să mă descoperim un pic poziția. Cred că joacă B3, nu? Nu-și apără aici? Sau are rege de 2, bă. Mai văzut poziții de genul ăsta, că mai analizat-o. Vă vine să credeți așa ceva în primele pionul. Și cu dama în plus câștigăm. În fine, dama A5 am jucat, dama B5. Asta nu mi-a plăcut deloc, că reușește să schimbe damele. Este un coșmar pentru un jucător de Grunfeld cu negru. Măcar eu mă așteptam la dama la B7, cale 4, dau calul, dar acum calea la C3, B la C3, nebunia la C3, foarte similar cu ce am văzut mai devreme, dar white is clearly better. Evaluarea poziției ca albul stă mult mai bine aici. După rege 2, dama A2 am. De aici black is clearly better. Deci rege 2 este greșeală. Deci este greșeală, dar sunt curios. Aici totuși nu are rege de 1 și se salvează de ea la C4 sau ce faci? Damă B3. Și damă B2, cred. Nu? Rege 2. Cum câștigi cu damă B2? Și, și ce vrei? Black is clearly better. Îmi pune să joc asta, așa, asta. Dar asta e o repetiție. Trebuie să-ți deschide engine-ul? Hai mă, de ce scrie black is clearly better? Care e diferența când avea dama pe A8 și cu calul pe D7? Și când nu avea calul pe... Dama aia la C4 am văzut asta și n-are rege de 1? Dama B... scuzați, dama B3, override, rege 2. Hai că iar intru în analiză multă. Dama B2, rege de 1, D4, ok. Deci trebuie să elimin pionul și după aia să împing D4 cu idei de nebun B3. Aha, deci mă rog, nu dai dama. Iar șmecheria e că la calea la D4, new main line, ai dama B2. Dama D2, scuze. Și cum previi nebun B3? Nu ai cum. Nu ai cum să previi nebun B3. Da. Dama A4, nebun B3. GG. Minus plus. Ok.
Deci rege E2 este greșeală, dar și rege D1, turne Vlad 8 ai 3. Ai 3 și stai mai bine. Ai de la C4, toate sunt minus pe plus. Da, dar e de înțeles că am analizat partida am analizat varianta similară mai devreme. Deci ai după rege de 1, o să pun un semn de exclamare că o mai anotez, dar nu mai scriu cuvinte. Ok? Deci mai ai și turne Vlad de 8. Aici e greșit că scriu white is better, că engine-ul dă nou engine. Așa, minus pe plus. Și ai și turna de 8, cred. Parcă așa mai arăta, sau dama a 2. Dar dama a 2 e mea nebună. A, mă rog, mă rog. Ok, hai. Black is better în toate. Deci, dacă juca, dama la B7 speram eu să joace și stătea mai rău, aparent în varianta asta în care sacrific calul, dar dama B5 a jucat coșmarul meu și stabilizează, schimbă damele și regele lui nu mai e în pericol dintr-o dată. Vă aduceți aminte că el mi-a luat pionul pe C5, dar are pionul în plus. Și eu trebuie să-l recuperez cumva, turna C8. Măcar de jucam de ea la C4. Nebunia la C4 bătaie, sau nu știu dacă măcar, dar era o variantă propusă de engine aici. Nebun B2 și nebun A3 și câștig pionul. Mă rog, e lungă și complicată și nu o găsești. În fine, turna C8 am jucat dama ea la 5, cale la 5, ce la D5, cale la D5. Ok, s-au schimbat mulți pioni și multe piese și el în continuare are pion în plus. Bătaie, bătaie. Dar am inițiativă și atac aici. Dar are B4, dar la B4 cred că am cal C6. Cred că de asta nu am jucat. Pentru că îi atac pionul, dacă mai mi-atacă calul, mă duc înainte. Atac pionul, dacă se duce aici, presupun că am și nebun B2 și nebun ea. Presupun că am și cal la 2. Și o să recuperez un pion până la urmă, că mi-a atac și aici. De exemplu, la asta pot să joc nebun B3 și nu mai pot să mai ții tura pe coloana C și o să bat la următoarea și se deschide poziția, regele tău e în continuare în centru. Apropo, o poziție similară am câștigat cu un jucător foarte puternic, nu știu dacă are titlul de maestru FIDE, cred, nu știu dacă a plătit, dar a avut peste 2300, cred că încă are peste 2300, băiatul, băiețel, da, la Blitz, Nedel cu Teodor Cosmin. Bine, a crescut. Și acum nu mai e băiețel, e mare. Și eu am rămas impresionat de rezultatele lui. Dar am jucat o parte de Grunfeld la Blitz și am câștigat, mă rog, cam lăsat de dorit cum am câștigat și deschiderea, dar, mă rog, făcusem, cred că 7 din 7 la turul de Blitz la Urziceni, ca să mă laud un pic. Nebune 5. Deci ce s-a întâmplat aici? După bătaie a jucat nebune 5. Foarte pragmatic, aș putea să spun. Și a văzut foarte tactic. Eu nu pot să iau pentru că are tură la 1 și îmi ia piesa. Vedeți? Foarte pragmatic și foarte bine a jucat domnul Mironionel și mi-a fost extrem de frică de varianta asta, dar aici am reacționat cum trebuie sau mai aveam nebunia la F3. În fine, hai să vedem partida. Gata, că deja sunt aproape 30 de minute. Calce 6 și zic că 30 de minute e aproape o limită bună. Deci am bătut nebunul, a zis că măcar să țin de inițiativă. Nu știu dacă am jucat cel mai bine, măcar dacă luam iarăși... aveam turnea la C5 și aici nu câștigă... Ba da, câștigă... Trebuie să câștige piesa, nu? Trebuie să câștige, că nu plec din tură și tură e la A2. Da, deci nu mergea. Deci cal C6, am zis că trebuie să-i scot calul și să pun presiune aici. Și nu poate să se dezvolte cum vrea cu nebunul, că e atârnă pe G2. Dar asta n-am văzut. Oare trebuia... Aici puteam să mai bat cu B-ul. Să joc turn B1 și am venit pe A2. Și nu mai... Adică la nebuna 6 presupun că pot să joc tura la B1 și bat pe G2 la următoarea. Da, aici mi-a părut extrem de rău. Pentru că poate să joace F3 la următoarea. Sau chiar rocada. Aici, în schimb, dacă joacă rocada nu mai merge, că e atână și B2 și A2. Și nu știu ce joacă, adică B3 nebunia la G2. Și măcar am distrus coordonarea. A făcut foarte bine dânsul, că și-a coordonat piesele foarte bine și nu a jucat prea haotic. Deci vedeți că se coordonează, parcă totul intră la fix, cu tempo. Tu în C7, tu ne la C8. Acum eu sincer am simțit că am suficientă inițiativă ca să recuperez pionul, dar are nebuna 6 aici. Bătaie, bătaie și am recuperat pionul, dar după turn C7, pion la E6, aici nu poate să bată, pentru că după nebun C4 e egalitate și iau pionul și e remiză. Și dar a jucat foarte... Și aici el are inițiativa, a jucat foarte exact. Și deși sunt pionii egali, în continuare are presiune. Foarte bine a jucat, extrem de bine. Și finalul l-a jucat foarte bine. Nebuna 4. Ok, turn de 6. Am simțit că și-o am jucat binișor aici. Rege F8, turn C4, nebun B3.
Nebun de 1 era mai interesantă, era mai bună. Rege E3, rege E7, nebun B7, pion la E5, asta e analiză. Șah și ofer schimb. Deci de ce nebun de 1 e mai bună? O să vedeți în următoarea variantă, că după nebun B3 câștigă un tempo. Și nebun A4 și acum nu mai am nebunul pe D1. Eu câștigam un tempo cu nebun D1. Rege E3, rege E7. Și la turn C7 am tura la D7. Deci nebun B3 aș zice că este o greșeală, mai ales psihologică. Am pus inexactitate, dar este psihologică greșeală și strategică și tactică. Pentru că turn C7 nu mai am rege E7, n-am nici turn D7 și nu e bine. Aici cred că poate să-mi ia. Bine, dar tot nu mi-a luat. De ce? Pentru că iarăși am turn B6 și poziția e egală. Deci a vrut să evite asta, a vrut să mă bată cu orice preț. Vedeți câtă determinare a avut dânsul? Foarte exact. Rege 8, rege F4, de asta era important rege E7 și pion la E5 și aici albul stă mai bine. Dar aici, dacă jucam turn B6, rege E5 și băteam, ai joc bun pentru remiză. Mă mir că nu mi-a sugerat de genul să iau pionul ăsta. Și turn F2 cred că e... Da. Cu șanse foarte bune, aș zice compensație pentru toată inițiativa lui, deși negru are pion în plus aici, dar poți să joci rege 6, ți aperi pionul, dar presupun că dau A5. Aici scriu white is better, dar nu am încredere în white is better aici. Deci are pion la E5. E o cursă. Aici e o cursă. Da. Mai are și asta. Și pion la E5 aici, cu rege E7 și pion la E6. Dar presupun că ții finalul cu negru, dacă îmi sugera engine-ul la momentul respectiv. Hai, gata. Deci eu am jucat tura la D7 aici. Și nebun B3 și nebun D1. Și unde a fost greșeala? Aici, white is clearly better. Deci greșeala decisivă, mă interesează greșeala decisivă, de asta vreau să pornesc engine-ul. Ok? Hai să vedem, că să aflăm adevărul poziției. Pion la B6 aici. Și nebun B5. Da, așa s-a întâmplat în partidă, ok. Deci greșeala decisivă a fost tura la D7, a? Da, tura la D7. Două semne de întrebare. Pentru că are... Da, a găsit foarte bine inițiativa. Și mutarea unică pentru câștig. Unică și îmi permis să scriu aici unică pentru câștig. Unde e? Special annotation, plus, minus, only move, only move, only move aici. Only move for winning ar trebui. Da, pentru că alternativa să bată aici are plus pe egal, dar e doar plus pe egal. Deci este o greșeală să bați. Dar ia să vedem. Deci turn B6 în recomandă engine până și rege F8 în recomandă. Plus pe egal. Și o variantă de genul ăsta, să încerc să mai țin poziția. Deci orice aș face, turn de 7 este gafă, pe scurt, pentru că tura și regele o să fie extrem de vulnerabil. Ați văzut că apucă B6. În nicio altă variantă n-ar fi apucat el pion la B6. Și amenință nebun B5 cu care să câștige partida. Da, în fine, putem să oprim engine pentru că aici nu mai are rost de comentarii. Pion la E5 n-am reușit să salvez partida. Am jucat pion la E5, de ce? Pentru că dacă îmi bate, măcar am șah și după aia bat pe B6. Măcar dau pionul în felul ăsta și încerc să țin 3 contra 4. Dar cred că nici aici nu pot să joc asta. Pentru că am amenință cu mat sau să-mi ia tura. Deci nu știu ce fac aici. Da, White has a decisive advantage, nici aici nu merge. Putea să-mi ia pionul, presupun. Dar se complică așa, dar am jucat G3 simplist și am dat calitatea. Pentru că n-am ce să fac, efectiv. El amenință ori să împingă, ori să bată. Deci dacă joc asta bate, dacă joc asta împinge și nu mai pot să prind pionul. Dacă joc asta, poate să și împingă, poate să bată. La asta presupun că turn B7, nu, turn B8, că îmi dă șah, e cu șah, n-am văzut că e cu șah. Ok, mai departe am luat, am dat calitatea și n-am reușit să țin aici fortăreață. Nici n-am jucat cel mai exact. Probabil că era o șansă interesantă, F6, și să dau pionul ăsta. Dar tot ești pierdut. A, cred că o șansă cea mai interesantă era rege E7. Și la asta pion la F6. Se gonesc regele. Ok.
Da, bun, H6 ca să nu-mi intre pe G5, dar aici am zis că stau așa, ca o baricadă, dar problema e că rămâi fără tempi. Asta e problema și a trebuit să joc din rege la un moment dat. Poate trebuia să mai țin, să joc pion la G4, dar juca G3 și iarăși trebuie să dai regele la o parte. Și pierdut. Iar cred că H5 era o încercare mai bună, nu știu de ce n-am jucat H5. Are și pion la E5 și câștigă. Că amenință E6 dacă nu bat și trebuie să bat și așa se câștigă finalul pe scurt. Și după aia iarăși trebuie să plec din rege, mi-a blocat. Da, orice aș face, nu aveam cum să salvez partida, îmi pare rău. Dar am încercat. Chiar i-am luat pionul. Am încercat, cred că cât de bine am putut, sincer. Dar n-am reușit să recuperez și pionul ăla. Dacă reușeam nebun contra tură să ajung, dar în fine. În fine, asta e, a fost o partidă pierdută, am pierdut-o, l-am lăsat să mă facă și mat, am strâns mâna, gentleman, am fost supărat, vă dați seama că venim de la București până la Satu Mare, dar n-a fost să fie. Din nou, în 2022, peste 3 ani față de videoclipul trecut, tot un premiu mare, cred că era vreo 3000 de lei locul întâi. Da, pentru, același turneu, Memorialul Vasile Marian, dar de data asta l-a făcut sub 2100, nu sub 1700. Ok. Probabil ca să spărească Elo, că m-a văzut pe mine că am făcut Elo la clasic. Da, în fine, totuși un videoclip lung, dar sper că v-a plăcut și nu luați nume de rău când filmez mai mult timp sau că mă prelungesc sau nu luați nume de rău când fac mai mult timp, pentru că poate chiar am chestii de zis, de analizat, de arătat, de învățat. Deci, pe scurt, uh, adică așa, e frumos să faci o recapitulare. Hai să facem o recapitulare, vă rog. Repejor, că dacă tot v-ați uitat 37 de minute. Deci recapitulare cum se face? Așa. Am jucat Grunfeld. Deci ce să faci pe viitor diferit? Să nu mai joci variante tăioase și pe muche de cuțit. Nebune 6, ok, dar data viitoare te duci tu să iei pionul dacă ai sacrificat ca la 6, dacă tu te pregătești cu egalitate. Da, deci asta trebuie să faci pe viitor. Sau, foarte important, orice ai face, nu juca dama, nu lăsa să schimbe damele. Pentru că finalurile în Grunfeld, când ai pion în minus, sunt grele. Dacă nu altceva. Nu vreau să zic că sunt pierdute, că o parte stă mai bine, o parte mai rău, dar sunt grele. Sunt foarte grele, pozițiile sunt deschise și sunt grele finalurile și e bine ca la 5 în general. Ține damele pe tablă, o să-ți placă mai mult partidele. Deci asta e de reținut. Iar dacă se întâmplă să schimb damele și să măcar ține de inițiativă, recuperează pionul și aici cred că aveam nebunia la F3 din nou. Da, în fine. Sau aici B la C6. Deci nu lua decizii pripite. De asemenea, ai pion în minus, dar nu lua decizii pripite. Presupun că poate să joace B3 și mi-a fost frică de chestia asta, dar cum își scoate nebun, adică trebuie să joace F3 și momentan inițiativa mea se traduce în altceva, adică presupun că pot să joc A5 și A4, nu? Asta ar fi ideea mea, de exemplu, dacă ar fi să joc la bullet. F3, cred că pot să dau A4 direct. Ideea care e că vreau să joc turn A8, presupun că poate să joace nebun C4 aici, că la E4 joc nebun E6 și la nebun C4, nu știu, bat și mă dublez chestii sau joc, am tot felul de idei. Turn Vlad de 8, nu-l las să facă rocada, dar are rege 2 care nu prea-mi place. Bătaie, bătaie. Da, nu era cine știe ce, nu era mare diferență față de partidă, presupun că turn B8. Poate, da, în partidă măcar am recuperat pionul, dar nu mi-a plăcut, că a obținut o inițiativă extrem de puternică. Aici puteam să mai iau în considerare nebunia la A2. Dar am zis că are asta. Dar am turnul la C5, Black is better. De ce n-am bătut pionul? Asta este o întrebare extrem de bună. De ce n-am bătut pionul? Oare pentru că avea turnev la... Bă, asta mă miră, serios. Adică, de ce n-am bătut pionul? Uioi, pare egală, dacă nu altceva. Pe 4 naturală, joci A6, joci nebune 6. Bine, o să schimbe nebun C4. A, pare egală, dacă nu altceva. În fine, deci asta luăm aminte. Turner la C8, ar trebui să pun și aici, inexactitate. Bine că am descoperit B4.
Într-un la ce opt e useless. Cu punct greșeală chiar. E useless. Deci aici am pionul în minus, trebuia să-mi iau pionul înapoi. Am zis că pun presiune că vreau să le iau pe ăsta. Și am jucat B6 că am ținut prea mult să egalez. Și am zis că aici am nebunia la C6. Sau să stau mai bine, cred că jucam mai mult la inițiativă. Deci, altă concluzie, nu lua decizii pripite. Turn B8, ce ia la B7, trebuie să bați, bate. Și aici îmi vine să mă gândesc și la aia la B6, dar cred că aia la B6 e prea insane, e prea nebunească. Um, da, cred că nu poți să faci nimic aici. Pe care nebun B5 sau... poate să și schimbe. Poate să schimbe și stă mult mai bine albul. Plus pe minus, deci aia la B6 e crazy. Dar e important să le analizezi. Tura la B6, singura B5 și nebuna 2. Mi-am luat pionul înapoi și nu poate să-l ia pe ăsta. Și am intrat într-un final un pic mai neplăcut. Deci, cred că al treilea lucru ar fi să nu intri într-un final neplăcut. Ha. Chiar dacă ai pion egal. Nu intra în final. Dacă joci Grunfeld, dacă ar fi să sumarizezi tot videoclipul într-un singur cuvânt, sau într-o singură frază, într-o singură propoziție, joci Grunfeld, caută să nu intri în finaluri. Dar caută să nu schimbi damele, pentru că asta e toată magia Grunfeldului. Toată magia Grunfeldului e să joci la inițiativă, la chestii tactice și să ataci regele advers. Da. Bine, și sper că v-a plăcut. Hai că opresc videoclipul în curând. Da, n-am reușit să mă țin de cuvânt, îmi cer scuze. Aoleu, de ce se întâmplă asta? De ce trebuie să încerc? De ce îmi cer scuze? De ce mă lungesc? De ce fac 42 de minute? Atât am eu pe suflet, asta e de anotat, de analizat, e partida grea, joc de mijloc, deschidere și final, sau ce se întâmplă? Nu mă întreb de chestia asta. De ce nu pot să fac un videoclip de 5 minute, de 10 minute? Poate problema e pentru că nu vreau. Sau nu știu, poate asta stă la baza rădăcinii. Am observat că o lumea se uită și la videoclipurile lungi. Am observat că apar vizionări și la videoclipurile lungi. Na. Și într-un fel e un lucru chiar bun pentru că petreceți mai mult timp cu mine. Na. Și e content gratis. Deci da. Cred că doar ca să mă fac să nu mai regret, să scap de sentimentul ăsta de regret sau de vinovăție, imediat după videoclipul ăsta, uh, aș face încă un videoclip de 5 minute. Dar asta înseamnă, nu pot să mă... și trebuie să fac pe aceeași platformă pe YouTube. Și ar fi stupid să mă fac cu aceeași partidă. Așadar, o să fac următoarea partidă, episodul numărul 36, o să fac chiar acum, după ce închid și mă țin de cuvânt să fac de 5 minute. Hai să vedem cum iese. Bun. Deci sper că ți-a plăcut. Ne vedem în următorul videoclip. Din nou, mai trebuie să îmi fac datoria să zic la finalul videoclipului. Dacă ești nou pe canal, subscribe. Adică să dai subscribe. Dacă ești vechi și îți place ceea ce fac, răspândește, vorbește și cu alții și răspândește canalul și împărtășește și cu alții ca să crească. Ok? Și ne vedem în următorul videoclip. La revedere, mulțumesc de vizionare, pa, pa! Asta e tot.